Nativii RAC și cei care au ascendentul în RAC. Săptămâna 10 iunie, 16 iunie va aduce planeta Marte în tranzit în Taur pe casa 11, casa grupului social. În data de 9 iunie, planeta Marte și-a schimbat domiciliu, a trecut din Berbec în Taur și s-a instalat aici pe casa 11. Iar în data de 11 iunie, ea face un aspect tensionat de cuadratură cu planeta Pluto din Vărsător și va aduce momente în care anumiți prieteni din grupul dumneavoastră social pot să fie nedrepți, pot să fie agresivi, își pot arăta o altă față pe care dumneavoastră vă înfurie, vă determină să luați niște hotărâri vis-a-vis de acești așa ziși prieteni sau acest grup din care faceți parte. Și pe 12 iunie și pe 10 iunie se formează alte aspecte tensionate de quadratură, dar de data aceasta este de la planeta Saturn, de la Marele Profesor, și sunt vizate planeta Mercur și Soarele, care se află în Gemeni. Aceste tensiuni se vor forma pe casa 12-a, pe casa dialogului interior, pe casa izolării, pe casa modului în care se așterne umbra, pe o casa fricilor, a depresiei și a anxietății. E adevărat că dumneavoastră sunteți oricum element de apă, un element foarte sensibil, foarte emoțional și, în general, tensiunea, blocajele, intensitatea nu vă plac, nu vă favorizează, pentru că emoțiile dumneavoastră și modul în care reacționați poate să fie mult mai acut decât au alte semne, cum ar fi un semn de pământ sau un semn de aer. De aceea, această săptămână este cu intensitate, este cu blocaj. Aveți senzația că sunteți nedreptățiți și o să vă izolați față de prieteni și față de grup. Și comunicarea o să fie blocată, nu vreți să mai vorbiți cu nimeni și vă duceți așa pe casa aceea 12-a într-o stare de izolare și suferință. Eu vă recomand să vă redresați, să reacționați, dar să nu reacționați într-o suferință și într-o dezamăgire. Este doar un moment. Este un moment în care este perfect, veți vedea anumiți prieteni că nu vă sunt prieteni. Sau care este problema? Sunt greutăți care vin și care vor fi trecătoare. Important este să vă pliați, să vă detașați de emoții și să faceți față acestor tranzite și aspecte tensionate.